dragilor, sunt eu Alexandra și azi ne-am pregătit pentru voi un nou videoclip și anume voi dispacheta un colet cu cărți epice de la editura Epica. În caz că nu știți, editura Epica este una dintre editurile mele preferate și dețin destul de multe cărți de la ei. În caz că doriți să vedeți ce cărți dețin eu de la această editură, vă invit să vizionați videoclipul cu cărțile mele Young Adult. Habar nu am ce se află în acest pachet și este extrem de greu, așa că haideți să trecem o dată la treabă. Voi lua farfeca și voi începe să tai scociul. Și în partea asta. Bun, am reușit să tai scociul. Și cred că de aici se despachetează. Nu știu, voi încerca. Ups, trebuie să trag mai tare. Las cu mai puțin scoci. Ok. Acum cred că e gata. Wow! Sunt 5 cărți. Și le voi scoate și le voi pune pe masă. Ups! Le luam câte două. Și le voi pune așa să nu le vedeți. Sunt încă 4! Wow! Sunt surprinsă! Le voi pune și pe acestea. În total sunt 9 cărți. Oh my god, niciodată nu m-am așteptat să primesc 9 cărți. Vine să credeți, am primit de la editura Epica 9 cărți. Eu știam că urma să primesc un colet de la editura Epica, dar nu m-am gândit niciodată că în el o se afle 9 cărți. Acum voi începe să vi le prezint și vouă, deoarece prezint că va fi un videoclip destul de lung. Prima carte din acest turnuleț este Urmaș de sânge și os de Tomi Adeyemi. Mi-am dorit atât de mult această carte și este cea mai nouă apariție de la editura Epica. Uitați ce genial arată! Mă bucur că cei de la editura Epica au păstrat coperta originală a cărții. Și am văzut-o peste tot pe BookTube, pe Bookstagram, pe Facebook, în străinătate și mie mi s-a părut foarte interesantă. Așa arată coperta interioară a cărții. Doamne, de-abia aștept să o citesc și imediat ce o voi termina o să vă spun părerea mea despre ea ori pe Facebook, ori pe Instagram sau pe YouTube. Următoarea carte este Salut, rămas bun și tot ce se întâmplă între ele. Îmi place foarte mult acest scris, care este, nu știu, foarte interesant. Cartea este scrisă de Jennifer S. Mee și este o ficțiune contemporană pentru adolescenți și tineri. Această carte este una Young Adult și mie îmi plac foarte mult cărțile Young Adult și din câte știu eu, această carte cred că va fi pe gustul meu. Dumnezeule! O altă carte este Sfântul tuturor celor văzute și nevăzute de Sarah Dessen, autoare de bestsellerul New York Times. Jodi Picoult, o autoare foarte populară, spune că este o poveste spusă cu pasiune și onestitate. Sună foarte interesant și de-abia aștept să o citesc. Cartea are un scris destul de mic, dar cred că o voi citi ușor, deoarece acțiunea apare pe gustul meu. Cartea însumează aproximativ 400 de pagini și, da, mi se pare interesantă. Ce avem noi aici? Cinder, cronicile lunare, scrisă de Marissa Meyer, primul volum din această serie. Doamne, este bestseller New York Times și am auzit foarte multe păreri bune despre această carte și multe persoane mi-au recomandat-o. Uitați ce genial arată și această carte. Cei de la editura Epica au niște coperți geniale, după părerea mea. Cartea este mai grosuță decât mă așteptam, dar nu este o problemă. Din câte știu eu, este un fel de repovestire mai creepy a poveștii Cenușăreasa. Și când eram mică, povestea mea preferată era Cenușăreasa, deci Cinder cred că o să fie pe gustul meu.
Alte două cărți sunt Prindătorul Cenușii și O mare de lacrimi, scrise de Ruta Sepetys. În caz că nu știți, acum ceva timp pe canal am făcut recenzia cărții Prindătorul Cenușii și după ce vizionați acest clip, vă invit să vedeți și videoclipul cu recenzia. Mi-a plăcut super mult această carte și chiar și acum se află printre preferatele mele și am acordat 5 stălțe din 5 pe Goodreads și, Doamne, este genială! Și cealaltă carte este O mare de lacrimi, pe care nu am citit-o, dar promit să o citesc cât se poate de curând. O altă carte este Cu drag, Simon, varianta nouă a cărții Simon și planul Homo sapiens de Bechea Bertelli, care are și o ecranizare. Ceea ce ador la această ediție este că întâlnim poze din film. Uitați! Și da, subiectul acestei cărți mă interesează într-un fel. Mă interesează, mă pasionează să citesc despre oameni. N-are sens ce zic, dar nu știu, cartea mie mi se pare foarte interesantă și despre aceasta am auzit foarte multe păreri bune. Și ultimele două cărți sunt Flowers, scrisă de Elizabeth Craft și Shea Olson. Îmi place super mult coperta acestei cărți. Este genială, cu un trandafir. Și despre aceasta am auzit multe păreri bune și mie mi se pare interesantă. Cartea este tradusă în 17 limbi, deci este o carte foarte populară și este o ficțiune contemporană pentru adolescenți cu vârsta de peste 13 ani. Nu-i bai, chiar dacă am 12 ani, pe mine nu mă interesează vârsta, este doar un număr. Eu citesc orice gen de cărți pentru orice vârstă. Și ultima carte este Ce se întâmplă cu noi de Hurley Fitzpatrick. Îmi place foarte mult coautorul acestei cărți, care este cu aceste dungi albastre pastel și cu aceste dungi albe. Și Ce se întâmplă cu noi este într-un chenar galben. Acest albastru pastel și galbenul sunt culorile mele preferate. Și această carte, din câte țin eu minte, a apărut în vară și de când a apărut mi-o doream și mă bucur că în sfârșit o am. Le mulțumesc mult celor de la editura pentru toate aceste 9 cărți. Stați, mi-a venit o idee de moment. Știți deja că eu dețin 3 dintre aceste cărți, și anume Simon și planul Homo sapiens, Prindătorul Cenușii și O mare de lacrimi. Vreți un concurs? Știu că vreți un concurs. Așa că voi face un concurs cu aceste 3 cărți și va fi un singur câștigător. Regulile de participare sunt să dați like acestui videoclip, să vă abonați la canalul meu, să-mi dați follow contului meu de Instagram și să dați follow și contului celor de la editura Epica. Veți găsi toate linkurile în descriere. Să puneți o poză cu thumbnail-ul acestui videoclip și să mă etichetați pe mine și pe cei de la editura Epica. Și să scrieți un comentariu cu particip plus cartea voastră preferată de la această editură. Vă urez baftă la toți și câștigătorul voi anunța la 6.000 de abonați prin YouTube Random Comment Picker. Pupici cu sclipici! Pa!